Bine v-am găsit, prieteni, la o nouă emisiune. Pentru mine este o premieră. La momentul acesta am numărat vreo 3 sau chiar 4 premiere ale acestei ediții Carpe Diem. În primul rând vreau să vă prezint cei care vor fi alături de mine la această ediție. Foarte serioasă este soția mea, foarte serioasă, ea nu vrea să vorbească, ea a zis că, mă rog, respectăm dorința. Iar în spatele meu se află comorile mele. Comora numărul 1, în sensul nașterii, este Mara, fai cu mâna la cameră. Și comora numărul 2 este Tudor. Deci este în ordinea nașterii. Da, prieteni, v-am spus că sunt într-o emisiune premieră, vreo 3 sau 4 am numărat până acum. În primul rând, știți foarte bine că umblu pe munți și am căutat să umblu pe munții cei mai înalți din România, cei mai spectaculoși din România, dar nu am fost pe munții cei mai vechi. La Carpe Diem, în această ediție, o să mergem împreună pe cei mai vechi munți din România, care au o vechime de vreo 250 de milioane de ani. Dacă îi comparăm cu munții Carpați, e de vreo 10 ori mai vechi destinația mea. O să întreb gașca din spatele meu dacă știu în ce munți mergem noi în această emisiune Carpe Diem. Mara? Bucegi. Nu e adevărat. Tudor? Cei mai vechi munți? Lore? Măcin! A completat Lore grila din mijloc. Da, mergem în munții Măcinului. Ce vom face în munții Măcinului? Eu voi merge la un concurs de alergare montană. Asta se va întâmpla mâine. Și acest concurs, în premieră, deschide seria 10 competiții, unde eu, Marius Popescu, îmi doresc să alerg pentru un puști pe nume Dragoș, care puști are o boală destul de gravă și voi încerca cu ajutorul vostru să strâng o sumă de bani pentru a ajuta acest puști să treacă peste acest moment dificil. Mă vor ajuta și ai mei copii și soția mea în această întreprindere de 10 concursuri. Deci voi alerga la un semimaraton în munții Măcinului, eu, Marius Popescu, iar Mara a venit aici cu pupilele mărite și cu urechile atât de mari când a auzit că în acest loc se află ceva nemaipomenit. Ce e, Mara, aici? Broaște testoase. Mai tare, ce n-ai mâncat? Broaște testoase. Broaște testoase. Într-adevăr, este o rezervație și se află în libertate aceste broaște testoase. Sper să găsești, Mara, ceva broaște și sper să te bucuri de ele și atenție să nu le pupi. De ce? Nu trebuie să mai găta, nu-i așa? Bun, ce-ar mai fi? Tudor, tu de ce ai venit aici? Eu am venit să văd bujorul sălbatic. Bujorul sălbatic. Ai ști ce culoare are bujorul sălbatic? Ca rujul mai ta. Așa. Că e mov. Ei, hai să întrebăm, nu este. Unde ne aflăm noi acum? Știți voi pe ce râu, fluviu sau cum? Dunăre. Traversăm cu Bacu. Uitați, cei care susțin anul acesta, peste câteva săptămâni, Bacu, ce simplu e să iei Bacu. Te urci în mașină, te urci pe Bac și traversezi cu Bacu. Bine ar fi și pentru voi așa. Așadar, ne aflăm pe Dunăre, traversăm din Brăila. Să știți că m-am rătăcit până am ajuns în Brăila, așa că vorba aia cu orbul și cu Brăila la mine nu s-a potrivit. Deci din Brăila vom traversăm în acest moment Dunărea pe Bac și, bineînțeles, în județul Tulcea, de unde vom merge către localitatea Greci. Ne vom mai auzi acolo și vom schimba câteva impresii, mai cu seamă cu Gașca din spate. Gașcă, salutăm! Ei, și mama lui Gașcă. Peste 30 de minute va fi startul cursei de la Măcini. Încă mă mai bucur de compania găștii mele. Tudor e după păpădii. Ai găsit, Tudor, ceva? Da. Și Mara își face cercei din floricel. Așadar, cursa de la Măcin, care va începe imediat. M-am înscris la semi-maraton. Am fost aseară la ședința tehnică. Au fost destul de puțini participanți. Asta pentru că, așa cum au spus organizatorii, majoritatea vin azi de dimineață, pentru că sunt din zona aceasta Galați, Brăila. Tudor, ce crezi că o să facă tata la cursa de astăzi? O să alerg. Corect. Și o să alerg cu sport sau fără? Cum arăt? De ce? Cu sport. Ia vină, face să vedem. De ce o să alergă cu sport? Pentru că îți place sportul ăsta Așa. și te simți bine când alergi. Așa este, fiule.
Mara, tu ce zici de cursa de astăzi? Vai, ce cercei frumoși, senzaționale ai. Ia zi, Mara. Păi, Cum o să fie? Ia, hai să te întreb altceva. Scuze-mă. Dacă ai vrea tu să asculti de-a lungul traseului o muzică la aparatul meu, ce ai vrea să asculti? Michael Jackson! Wow, fi mai în fața Michael Jackson. Și cu ce piesă aș începe concursul? Ia zi, prima piesă din playlistul concursului, cu care să încep așa, în forță, puternic. Smooth Criminal. Smooth Criminal. Da, o să încep cu Smooth Criminal, nu l-am pe suportul audio, dar o să-l cânt așa în gând. O să mă gândesc și la tine, Măruța, și la Tudor. Așadar, în curând către linia de start și acolo să vedem noi lumea cum se împestrițează și așa mai departe. Da, rămâneți la Carpe Diem pentru o cursă în cei mai vechi munți din țară, care sunt, uitați, la o răgătură de băți de mine. Piața din localitatea Greci, locul de start și de finish. Observați că sunt în jur de 100 de participanți, tricouri diferite, cele cu verde sunt tricourile competiției, dar acum aici e un maratonist care trebuie neapărat filmat. Din ciclu nu faceți așa? Nu faceți așa. De ce du-le cu țigara în mână și la maraton? Știți cum e? Cum e? Am 35, dar am fumat? fumat și tata are 65. Și trebuie să-l punem pe Încă tata. trăiește, da. Deci Mulți trebuie înainte. să-l ajung pe tata. Păi și dacă nu mai fumați, aveți șanse mari să depășiți orice record în familie. Nu credeți? Da, da, da. Deci am o bunică la 102 ani. Fumează și că mă apuc iar de Am fumat murit. dacă aud. A murit. Da, baftă. Astăzi la semi, nu? Da, la maraton. La maraton? Da. Și cu țigara și la maraton. Baftă multă. Mulțumesc. Baftă. Hai să mă arăt câteva vorbe. Mai puțin. Salut Mihai! Mihai, să vă prieteni, te-am văzut pe listă și abia aștept să-l văd. Iha! Ești la? La semi. La semi. Cât scoți? 2 ore și... 2 ore și. Peste 2 ore. Peste 2 ore. Prima alergare a anului. Da, mai lungă. Mai lungă. Ai mai făcut N-am cursa de asta? ore. Nu, Nu, prima dată. N-am și la tine și la mine o premieră. Vremea e faină, nu ne plouă, oamenii sunt Poate destui. pe maraton. Mai Da. târziu. Să te bucuri de cursă. Și te dată. Ceau, mersi. Hai să vedem ce mai luăm, ce mai luăm, ce mai luăm. Domnul Roșu, bună dimineața! Bine ai venit! Cu ce alergăm? Cu ce stag alergăm astăzi? Așa? 117 oară. 107. 107. Așa. Pentru a 55 oară. Vă doresc baftă multă. Mulțumesc și să ne vedem bine la finish. Și o mare plăcere că ne-am întâlnit. Cele bune, baftă, cele bune. Minute, 3 chiar până. Hei, Scricea, vine aici! Târgoviștea e prezentă și cu barbă și fără barbă. Și fără păr. Andrei Dumitrescu, prieteni, la semi. Unul din primele 3 locuri Soto. Baftă mult, Andrei. Baftă mult. Ceau, mersi. Ceau. Da, și acum să mergem la familie. Mara. Da, ia zicem la ureche. Să ascult Michael Jackson. Tudor? Când ți le pun. Du-te la start, normal. Înainte să ziceau femeia du-te la război, acum du-te la start. Da, ne vedem la... Nu știu, vedem. Du-te la tot. 5 cm prea puțin. Câștigă aici. Uităm așa, Neața! Neața, neața! Baftă! Mersi!
Haideți și dumneavoastră. Nu, eu sunt, am 70 de ani de acum. 70 de ani sunteți tânăr. Merge sănătos. Și unul dintre prietenii mei într-un grup cu el, domnilor, doamnelor, domnul Gabriel Drilea, București, caucazian, copii, 3. Oh, mi-a făcut poftă. Am 2 numai. Așa. Ai alergat și anul trecut aici? Da, Cum a fost? foarte frumos. Locul 2 la categoria de vârstă. Wow! Am venit în voucher gratuit pentru ediția de anul ăsta. Frumos! Am promovat-o masiv Foarte bine. și anul ăsta puțin probabil să fiu pe podium, da? Da, nu se Mă știe. bucur Baftă multă, Gabi. să fie. Da, prieteni, munții Măcinului, cei mai vechi, dar astăzi cei mai frumoși munți din România. Bravo și vouă, voluntari! Iată un voluntar harnic și frumos! Bună, domnișoară, cum te cheamă? Cum? Petra, cel mai frumos nume într-un munte stâncos nu putea fi decât Petra. Cum te simți? Ce dai acolo, țuică? Dă-mi și mie, te rog frumos. Mersi. Un pahar de apă de la Petra. Stai să mă uit și la ceas. ...2,73 km. Da. Câți ani ai, Petra, tu? 6 ani. Prieteni, nu uitați că această cursă este prima din cele 10 curse pe care anul acesta, 2015, mi le-am ales a le parcurge cu sufletul înainte de toate pentru un băiețel de vârsta Petrei, care are o boală cumplită și pe care voi, cei care sunteți în lista mea, cei care nu sunteți, cei care mă apreciați, cei care mă înjurați, puteți să o faceți cu o contribuție mică. Da? Haideți să-l ajutăm pe Dragoș să treacă peste momentul acesta. Asociația Pavel de pe platforma Galantom. Eu, Marius Popescu, sunt doar un simplu servitor al unor interese care ar trebui să ne prindă pe toți. Da, Gabriel Drilea, cel care a beneficiat de un wildcard, se duce în față. La fel și domnul Almării, care tace, dar depășește fără să dea semnal. Da, continuăm. Suntem la primul punct de hidratare, la, așa cum am spus, kilometrul 2,73. Deci ne-au păcălit organizatorii care au spus că se află la 3. Ba nu, vina aia mea că am dat drumul mai târziu la ceas. Hai să continuăm. Urmează urcușul pe cota cea mai înaltă. Cineva să-și șoptească cum se numește vârful cel mai înalt de aici. Țuțuiatul, deci, da? Hai! Mulțumesc, Petra! Bravo, bravo!
59. Stânga Semi. Numele și ocupație. Voluntar Tiberiu. Foarte 213. Foarte bine, 234. 219. Maraton. Hei, bună! Bună! Îmi permiți? Avem mai mulți voluntari azi. 44. Prințesă, o să dedic cursa de astăzi. Să dedic ție și lui Impuls Dragoș. Vârful Țuțuiatu, 467 de metri. De aici se despart cele două probe. Semimaratonul coboară. Ce bine! Baftă, baftă, Brașovul, baftă pe tine! Și maratonul continuă. Deci maraton dreapta, Da? stânga. Până aici, ce kilometri este cam uite? 3. 3,66 la mine arată. Cam așa. Tot pe aici și pe se coboară, da? Da. Hai să continui și eu să mă răcesc. Cum te cheamă, prințesă? Multă, Anda. Anda e un nume predestinat pentru alergare. Clar. Hai. Baftă, stimate domn. Înainte de a vă întreba, de când faceți treaba asta? De 15 ani, 15 ani. Și de ce o faceți? din plăcere. Foarte bine. Pentru sănătate, să facă și tinere. Multă sănătate vă doresc și eu. Și baftă mult astăzi. Hai să continuăm pe semi-maraton. Dar la Carpe Diem, maratonul Măcinului. Nu sunt diferențe mari, dar e totuși destul de tehnic. Hai! Friend, you're bringing me down. Friend, there's so much around. Try communicating. Don't anticipate, 'cause I want to run with you. 'Cause I want to run with you. 'Cause I want to run with you. And maybe then Salutare, salutare! we can walk Pe cine avem aici? Kilometru 10. Numele? Postul de alimentare de la kilometru 10. Mersi, mersi. Și cum te cheamă? Gabriel. Gabriel? Alina. Și? Ema. Bravo, Ema! Felicitări! Continuăm noi. Baftă! Ciao, ciao! Servus, baftă! Ciao, ciao, ciao! S-au făcut prezentările. Am mergit-o pe Puștaca, pe Ema, kilometru 10. Îmbucurător este că acești voluntari... Oh, dar de unde știți de Dâmbovița? De unde știi de Dâmbovița? Să rămână, doamnă! Ziua. Cum adică hai Dâmbovița? Cum? Mi s-a lipit numărul de Ne-am matriculare? întâlnit pe Valea Lustan. Gata, să rămână, doamnă! Unde e putul? Nu este. De ce? Bucuros azi. Unde se află acum putul Sfânt? Acasă. La Târgoviște. Doamnă Marății! Noi coborâm Rușine, rușine de treia rușine, nu, doamnă? Exact, exact. Da, da. Să rămână, doamnă! Succes și Să rămână, baftă, baftă! succes, baftă! Baftă! Ce lume mică, fraților! Ha, și frumoasă în același timp! Da? Îmi trag sufletul, prilej să mai spun câte ceva. Nu știu dacă am terminat ideea, însă mă bucur că acești voluntari vin în posturi pe traseu împreună cu copilașilor. Asta înseamnă, dați-mi voie să cred că începem să devenim o țară absolut normală din acest punct de vedere al educației tinerilor prinși și pentru natură. Observați, așa masiv montan unde să întâlnești linia de creastă cu arătura n-am mai întâlnit. Dar asta e specificul acestor munți. Rețin de la școală, munții Hercinici, parcă se numeau. Friend, you're getting paranoid. Friend, you're becoming soul-destroyed. They all laugh at you. They're all dismissing you. I want to run with you. I want to run with you. I want to run with you. And maybe then we can walk together. Kilometrul 12 aproape. Am comis-o pentru prima dată, prieteni. M-am rătăcit, nu e din vina mea. Mai precis, pot să spun că e din vina organizatorilor.
acolo la o intersecție de trasee trebuia să fie un om neapărat, așa că am parcurs la 2 km, nu chiar, dar aproape 1,5 km în plus. În schimb, ne-am dat seama eu și cu prietenul meu de transfer. Alo. De unde ești? Din Japonia, e prima oară când alerg. Haide să mergem. Poate să noi, cum te cheamă? Tobi. Tobi? Tobi. Tobi. Toată lumea mă cheamă. Încântat, Tobi, eu sunt Marius. Ești prima dată aici, la Măcin? Da. E prima dată pentru colegii la Altfel, vorbești foarte bine limba română. Felicitări! Foarte bine. Oricum am înțeles că poporul vostru n-a trebuit să învăța limbi străine. Adică are un talent de a învăța limbi străine. Nu chiar ca poporul de Nu chiar, mulțumesc. Mă gulim acum pe creasta Măcinului, prieteni. Și ce faci în România? Cu ce treabă? sunt programatul japonez. Wow! Ce zici de mulți ăștia? Și cei mai vechi din România, știi? Așa nu. Cei mai vechi au 250 de milioane de ani. Da? Comparativ cu Munții Carpați, care au 30 de milioane, dar nu este mai de diferență. Da. Haideți să continuăm împreună cu toții pe creasta Măcinului. Asta este. Avem și ceva suplimentar, deci curtea nu va fi de 24, poate de 25, 26. Important să terminăm cu bine și important să ne simțim bine. Încântat să alerg alături de sportiv dintr-o altă țară care vorbește acum care e o invitație pentru noi românii și care amânăm momentul ieșirii din letargie. Haideți! Hai, Tobi, să mergem! Eu și cu Tobi nu suntem singurii care ne-am rătăcit. Am mai pescuit încă 2. Și avem aici un grup de 4 destul de indecis. Hai să vedem noi ce vor fetele. No! Vezi aici, am urcat noi. Asta, în burzita. Ne-am urcat pe vârful ăsta, pe sulucul mare și noi am tăiat-o așa încoace, la PC-ul ăsta. Am înțeles. Trebuie să facem bucla asta. Dar trebuia să fie punct de control aici. Trebuia să fie, dar n-a fost să fie. PA-ul este aici și mănăstirea se vede și uite, suntem deasupra ei. Mergem oarecum pe curbă de nivel. Deci din vârful ăsta de aici, dăm înainte. Okay. Eu așa am dedus. Oricum, de kilometru cu tot cu 13, cu tot cu ocolul ce l-am făcut eu, că m-am dus până mai jos. Și mi-am dat seama că ceva nu e bine. Ratam un punct de control. Ratam, dar și era păcat. De cursă. Da. Observați granitele din spatele meu. Bucla asta pe care am ratat-o e destul de obositoare. S-a și norat și e posibil să dea o ploicică. După ceasul meu, kilometru aproape 18, dar dacă scad kilometru făcut în plus, nu e deloc bine. Partea proastă este că am călcat strâmb la propriu, puțin mai sus și pentru o clipă am avut impresia că o să am probleme cu piciorul. Deocamdată e încălzit, să vedem cum se va comporta mai târziu. Eu sper să nu fie nimic grav, pentru că sezonul pentru mine abia a început. Dar asta a fost un semn de atenționare. Fii mai atent, prietene, fii mai atent. Ultimii 3 km până la Greci. Recunosc că sunt puțin epuizat. Faptul că am bălăurit drumul ăla mi-a dus oboseala suplimentară. Bravo, Buștule! Așa, Buștule! Așa câștigi! Aha, mulțumesc! Deja am câștigat! Bravo, campioanii! Bravo, fetelor, și voi sunteți campioane! Bravo! Să vedem linia de finish. Hai, gașcone! A venit gașca mea! Hai! Bravo, tata!
aici în zona asta a Dunării, că nu e departe de Dunăre, și nu mănânci un borț de pește, înseamnă că n-ai simțit mare lucruri din zonă. În afară de latura geografică, și asta culinară e foarte importantă, și după borșul ăsta de pește, copiii vor merge la cursa copiilor. Eu am încheiat cursa, prieteni. Un curcan la probă și spune că am făcut un timp destul de ok. Da, mergem. Poftă mare, copii! Mulțumim. Cum e? Bun? Da? Da. Da, să mai filmez și iepurile. Iepurile, da. Friptul filmezi. Da. Nu departe este și zona de finish. Se fluieră, încă vin oamenii de la semi, de la maraton mai ales. Da, prieteni, iată, ne aflăm iarăși pe Bacul, care de data asta ne poartă către casă, mai precis între Zmurdan și Brăila. Aventura Măcin s-a încheiat. Gașca mea, care se află acum în cadru, da, a sărit un curcan pe față, nu-i așa, Tudor? Asta e experiența. Și a mama cu pumnul în cap. Și da, și și-a lovit și mama, a avut un coșmar, puștiu. Ești mulțumit, Tudor, de excursie? Dar totuși n-ai văzut bujori. Da, n-am văzut bujorul nici testoase n-am văzut. Nici testoase, dar știți de ce? De ce nu s-au văzut bujori și testoase? Bujorul pentru că este o primăvară destul de întârziată și nu au avut timp să înflorească. Da. Iar testoasele pentru că nu sunt chiar așa de răspândite și se le poți vedea. Trebuie să le cauți cu atenție și trebuie să mergem în zone pe care numai localnicii le cunosc. Și se pare că nici ele nu au ieșit așa pentru că a fost cam frig. Asta înseamnă că ne mai întoarcem, nu? Da. Ne mai întoarcem? Cel puțin pentru bujor, pentru testoase și pentru maraton. Da? Bine. Doamna? Ne mai întoarcem? Eu vreau un delta. Poate facem și o emisiune Carpe Diem în Delta, de ce nu? Oricum, până săptămâna viitoare, familia Popescu vă spune să fiți cuminți, să aveți grijă de cei dragi. Cele bune. Să ascultăm Michael Jackson. Da, Michael Jackson. Oh, Leo.